Salutare lume, bine v-am găsit la un nou episod de Survival Games. Dacă vă place seria și vreți episoade în continuare, nu uitați să apăsați butonul de like. De data asta vom juca singur pe Survival Games solo. Da, aici nu prea dăm de teamer, dar dăm de hacker. Meciul trecut am încercat să fac încă un meci tot pe această, nu pe această mapă, tot la Survival Games solo. Hacker, frate. Nu puteam să-l ating, practic. M-am întors de la mare, a fost frumos. De fapt am venit de câteva zile, dar am avut niște probleme cu Opa, gata, am plecat ca băieții sabie. Măcar am ceva chestii bune de la spawn, dar nu mai am nevoie de ele, că am deja. Oh, fuck, vine unul după mine. Uite o căsuță, s-ar putea să fie un chest în ea. Ce sus. Cum ne ajung la etaj? Habar n-am cum să ajung acolo. Da. A, lol. Sunt cretin. Suntem stapați la bătaie. L-am văzut pe unul. Dacă aș avea și un gât, ar fi perfect. Uite. Ce se fac eu aici? Stai că nu e chiar așa. Ia uite ce spamează. Las. Nu merge. Potolește-te că nu e chiar așa. Nu. Doamne, câte FNS-uri am. Și meciul trecut a avut 3 FNS-uri, dar degeaba, că nu mai... Mai suntem 6 playeri, e ok. Vreau rod acum. Rod, dacă primesc, sunt boss. Mă plimb pe gard. Nu s-a inventat trotuarul pe aici. Maimuță, pisică, ce-o fi? Unde-s ceilalți? Nu văd pe nimeni în zară. Nu mai ce F3. Opa. Nu cred că are sabie. Eu prima oară ăsta credeam că nu are sabie, că vă zic că face bow spam. Da, a avut, dar las că-l bătui. Mă duc după tipul ăsta. Să le eliminăm, că tot stă degeaba pe aici. Unde e, mă? Unde este ascunsă? Bă, ia uite-l, ieși afară pe cealaltă parte. Și eu post no falling damage. Ce funcție, sărac. Cum îl pierd? Ia uite, marș, că l-o sabia mea. Marș, că nu mă bat. Nu, frate, nimeni n-are nimic bun pentru mine. Măcar avea rod. 6. Am o grămadă de iron. Dar ce noroc a avut el că îmi lua mie sabia jigul. Care eu aruncai aici. Mă, stai, frate, prea multe FNS-uri. Aranjez repede inventarul până nu vine cineva. Sau? Aici nu se intră în DM. Ar fi trebuit să apară acolo deathmatch în 60 de secunde. Parcur, pac.
A, căzui. Asta e. Ia uite-l. S-a făcut full. Ce jegos. Eu nu-s full, mai am nevoie de niște pantaloni și un chestplate. Ce? Bețe. No, mersi. Chiar aș vrea să-mi iasă episodul ăsta. Frică. Uite, n-am loc. Nu e bun pentru mine. Iron Sword. Bun. Dar unde plecă tipul? Uite. Primi Iron Sword. Mi-mi convine cu toate că aveam 6 Iron. Dacă mai fac rost de unul, fac buți. Că buți. Pantaloni. O, i-am dat rectul. Vino înapoi. De ce fuge? Hai, mă vin înapoi, te rog eu să fiu 1v1 de mine. Marș! Cum, frate, cum? Să mor tu că își activă hack-ul. Tu te bă de aici cu hack-ul tău, de copil prost. Bun lume, cam atât a fost cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și ne vedem data viitoare. Pa!